Vă rog să-mi permiteți să-l invit de data aceasta pe domnul Dragoș Preda, secretar de stat la Ministerul Transporturilor, Infrastructurii și Comunicațiilor, care ne va vorbi despre digitalizarea României în contextul noului plan de relansare a economiei și potențialul 5G ca direcție strategică. Câteva cuvinte despre dânsul: are experiență de peste 12 ani în administrația publică centrală, a participat și coordonat elaborarea 5 strategii naționale și alte prevederi legislative. A participat la fundamentarea numeroase studii naționale și internaționale privind viitorul tehnologiei, viitorul pieței muncii și al educației. Face parte din Consiliul de Consilieri al Executive Blockchain Laboratory. Dragoș, cu permisiunea ta, dacă ne auzi, te rog să intervii. Vă aud foarte bine. Să rămână, dragă Andreea, mă bucur să ne regăsim după atâta vreme. Am plăcerea și sunt onorat să fac parte și din INACO, organizația fondată de către tine, o organizație care în tot acest timp a venit cu viziuni și proiecte propuse pentru o crearea unei competitivități crescute în plan nu doar economic, dar și social în România. Îl salut pe această cale și pe colegul meu, Cristin Popa. Păi că Andreea, de fapt, ne-a pasat. Eu eram pregătit să intervin, așa cum mi-a cerut și domnul ministru Lucian Bode, și pe zona de transporturi. Și Cristin îmi scria, păi noi ar trebui să ne facem masă rotundă, în două colțuri, să zic așa. Noi am mai intervenit și ieri, dacă nu greșesc, deja nici nu mai am noțiunea timpului. Acest lucru ni-l oferă de fapt noul ecosistem generat într-un mod, după unii abrupt, într-un mod poate natural, așa cum l-așteptam de multă vreme și cum tu și-l punctai, Andreea, în anii trecuți, cu privire la adoptarea noilor tehnologii. Vorbim tot mai des de teleșcoală, telemuncă, e-comerț, e-sănătate și așa mai departe. Iată că lucrurile au venit, iar modul de adoptare a acestor noi tehnologii ține foarte mult, așa cum spunea și Thierry Breton, comisarul pentru piața internă, cât și Marie Vestager, în intervențiile lor din 5 mai și respectiv 5 iunie la prilejul reuniunilor miniștrilor din telecomunicații, și anume, dacă vrem să adoptăm aceste noi tehnologii, această digitalizare atât de cerută de către toți cetățenii, până la urmă vrem să avem parte de servicii de calitate și să gestionăm timpul așa cum îi dorim, de fapt să ne bucurăm de cei dragi, nu să stăm în cozi infernale. Pentru aceasta avem nevoie de conectivitate, așa cum a fost deja punctat acest lucru. Salut, văd și pe Răzvan Antim și era și Margareta aici prezenți, cu care am mai purtat un dialog acerb, să zic așa, în sens pozitiv, cu privire la digitalizare. Discutam și cu ei apropo de lucrurile acestea, ce se întâmplă și ce face actualul guvern. Iată că recent ei au fost implicați și în adaptarea în noua eră digitală a unor instituții ale statului, precum ANPIS-ul, Autoritatea Națională pentru Plăți și Inspecție Socială, care în prezent procesează peste 240 de cereri de amânare de plată pe oră. Deci lucrurile se întâmplă, fie că se întâmplă într-un mod integrat, fie că se întâmplă prin solicitarea expresă din partea unei instituții a statului. Dinamica este acerbă, este chiar o concurență, putem să spunem, între instituțiile statului, dată de această, să zic, oportunitate, să nu o numesc criză. Și după cum ați văzut și prin prezența și prin punctajul domnului prim-ministru Ludovic Orban și a celorlalți membri ai guvernului, există o conlucrare este un spirit de echipă la nivel guvernamental pe această dimensiune. Desigur, așa cum spuneam, eu sunt și pregătit să intervin dacă este nevoie cu privire la dezvoltările, nu doar pe zona de 5G, de care vorbesc, cred că o dată la 2-3 zile încerc să vorbesc, nu numai de această foaie de parcurs pe care toată lumea o chestionează, dar și cu privire la, de fapt, ce aduce nou și cum eficientizează și cum aduce România la nivelul de competitivitate atât de
mult dorit. Vorbim de integrarea pe pilonul 3 al competitivității ce ține de business sophistication și innovation. Dar, Andreea, rămâne acum deschis și cu privire la celelalte elemente de punctaj pe care mi le solicitați și sunt aici pentru a răspunde întrebărilor, să fim mai exact. Ai vorbit despre digitalizare, există un planul național de investiții pentru relansare, dar ceea ce nu vedem acolo, sumele alocate. Credeți că vor exista alocații financiare din alte surse pentru acest proces de digitalizare? Lumea caută de fapt un filon, este obișnuită în niște perspective mult mai rigide cu privire la dezvoltare, la strategie. Acum lucrurile, cred că intră într-o dinamică naturală și într-o dinamică sănătoasă de o viziune integrată. Iar când vorbim despre comunicații, nu numai de facto, dar și de iure, comunicațiile reprezintă un sector transversal care răspunde de fapt în dinamica sa tuturor domeniilor de activitate. Iar dacă ne uităm pe acest plan de redresare cu care guvernul a venit, aceste răspunsuri se regăsesc pe diferite paliere. Și aici, desigur, numai în privința priorităților de dezvoltare a României și finanțate din fondurile europene, domnul ministru Boloș a și punctat deja, în privința utilizării acestor fonduri, prioritățile stabilite împreună cu Comisia Europeană vizează pactul ecologic, transformarea digitală, dar și evoluția politicilor clasice europene, de coeziune și politica agricolă comună. Chiar recent discutam la nivelul Ministerului Agriculturii de dezvoltarea acestor agri-hub-uri și, de fapt, de nevoia masivă pe care o avem la nivel administrativ pe toate palierele cu privire la maparea resurselor de care dispunem, tocmai pentru o viziune integrată. Acest lucru, această mapare, se va realiza prin noile platforme digitale de care au amintit și colegii mei adineauri. Tot cu sprijinul finanțărilor europene oferite de Uniunea Europeană, vom susține cercetarea și inovarea. Lucrurile acestea se găsesc în acest plan, investițiile în rețelele transeuropene și dezvoltarea întreprinderilor mici și mijlocii, cu scopul de a stimula creșterea și de a crea noi locuri de muncă. Aici apuntez inclusiv inițiativa celor trei mări, care este un fond de investiții la nivel regional, la care a participat și România, comisionând 100 de milioane în această perspectivă, pentru investiții în infrastructură majoră, nu doar infrastructura clasică pe care o cunoaștem, dar și infrastructura de date. Și aici vorbim de un răspuns cu care România va veni la masă cu un proiect în curând pe zona de digital highway, crearea acestor infrastructuri, acestor autostrăzi digitale de care avem nevoie pentru a valorifica, de fapt, soluțiile de digitalizare și simplificare a serviciilor publice. După aia putem... Apropo de autostrăzi, o să se realizeze ceva din angajamentele majore de durată, cei 3.000 de kilometri de autostrăzi și 3.000 de kilometri de cale ferată? Absolut, acest lucru deja a fost demarat, s-a semnat și un proiect, dacă știți, acum vreo două luni, prin care s-a lansat un nou proiect pentru CFR, este cel mai mare proiect de această natură de dezvoltare de infrastructură căi ferate semnat până acum, iar acum că tot una dintre întrebări era legată și de concordatul CFR Marfă, în baza OUG 12 pe 2020 s-a aprobat împrumutul de salvare, cei 176 de milioane de lei, respectiv 36 de milioane de euro, din care la data prezentei sunt disponibili, respectiv neutilizați, 161 de milioane de euro. Față de această situație și ținând cont de prevederile altor companii, de fapt, împrumutul de salvare a fost prevăzut anterior COVID-19 și a declarării stării de urgență pentru a acoperi deficitul. Iar planul de restructurare care a fost prevăzut este integrat, de fapt, acestui plan de restructurare la nivel național.
Cu privire la CFR, la concordat, nu prevede vânzarea de active, vagoane, locomotive, terenuri. Asta e bine că a specificat că a apărut întrebarea din partea participanților. Dar totuși ce impact a avut criza COVID în planul de redresare a CFR Marfă, dar asupra calendarului rambursării celor 570 de milioane de euro către bugetul de stat? Referitor la criza COVID, CFR ca și ceilalți operatori feroviari de marfă a fost afectat doar prin scăderea volumului total de mărfuri transportate, 30%. Planul de redresare nu este afectat de criza COVID la acest moment, CFR Marfă fiind în grafic cu termenele din planul de concordat, parcurgându-se toate etapele până acest moment și care au fost asumate de către acest concordat. Referitor la datoria către bugetul de stat, acele 570 de milioane către ANAF și Compania Națională CFR Infrastructură, la acest moment s-au făcut toate demersurile către CFR Marfă ca ambii furnizori să agreze la concordat printr-un adendum și care să fie agreată de către Comisia Europeană, în care se prevede și modul de stingere a datoriei. Deci, vă rog. Dar la Tarom, ajutorul de stat pentru Tarom, cei 36,7 milioane de euro față la Bruxelles la finalul lunii februarie, au fost acordați? Da. Chiar tocmai acest lucru vi l-am spus adineauri. Împrumutul a fost prevăzut anterior crizei, apariției crizei, și era prevăzut pentru elaborarea planului de restructurare, care să fie susținut de un ajutor de stat de circa 120 de milioane de euro. Iar deci declanșarea de stat mai mare pentru Tarom în contextul pandemiei. Puteți să repetați? Vă gândiți să cereți un alt ajutor de stat mai mare pentru Tarom în contextul pandemiei? Ținând cont și de precedentele altor companii de transport aerian omologate, nu numai din spațiu UE, pornind de la efectele cuantificabile ale imposibilității desfășurării activității care au fost până în prezent, respectiv efectul conjugat al nerealizării veniturilor și chiar al unor creșteri al cheltuielilor, a apărut necesitatea unui ajutor de stat COVID-19 aprobat în 24 aprilie 2020 anul acesta printr-un OUG în valoare de 64,8 milioane de euro, circa 314 milioane de lei, pentru a compensa, și aici citez, pentru a compensa pierderile generate și cauzate de această pandemie. Acum o ultimă întrebare pe care o adresez și către tine, Dragoș, dar și către Cristin. Urmează să distribuiți ca guvern tablete cu SIM 4G pentru 250.000 de copii aproximativ și profesori. Întrebarea vine din partea participanților: ce o să facă cu ele în localitățile în care nu există 4G? În câte localități nu pot elevii să intre online la cursuri? Este disponibilă această hartă pe undeva? În prezent urmează să închidem un proiect de mult așteptat a fi închis, acel RONET. Nu are toate rezultatele pozitive, să spunem așa. Am demarat un studiu pentru a demara un nou proiect, l-am spune RONET 2, pentru a răspunde acelor zone albe și gri totodată. În baza acestora urmărim de fapt să răspundem și solicitărilor numeroase care ne-au venit din partea primărilor. Acel proiect RONET trebuia închis încă din 2014, iată că suntem în 2020. Din păcate, închidem lucrurile și venim cu soluții adecvate situației curente. Mai mult decât atâta, sunt în discuții cu Banca Mondială pentru un proiect pe care îl vizăm să se numească Connecting People, pentru că nu e vorba numai de școli, este, vorbim aici de a răspunde tuturor acestor regiuni de care vorbea Andreea, care au nevoie nu numai de teleșcoală, au și nevoie de telemuncă. E vorba de a integra, de fapt, acest nou ecosistem prin noile tehnologii de care dispunem și
comunicații. Nu mă mai aud sau? Dacă se poate să reiei ultimul minut. Ultima jumătate de minut, nu te-ai mai auzit. Am înțeles, cred că aici era mai bine să... Nu, dar dorința noastră alături de ceilalți colegi este tocmai de a găsi metoda, nu numai prin transpunerea codului în comunicații, noua lege a infrastructurii comunicațiilor electronice, normativele în construcții, lucruri care vin de fapt să răspundă nevoii de crearea acestor autostrăzi digitale care... Desigur, vin să valorifice toate aceste soluții digitale. Lucrul acesta se va întâmpla până în toamnă, cu siguranță. Lucrurile au fost deja puse la punct și de către colegii de la ANCOM. Urmează să creăm, de fapt, cadrul necesar dezvoltării unui domeniu și unei industrie, așa cum punctea și Cristin, așa cum discutam și cu operatorii, un domeniu care aduce mult la bugetul de stat, un domeniu cu plus valoare și cu un rol deosebit în relansarea economică din România, acest domeniu al telecomunicațiilor. Numai să punctez, un singur operator aduce investiții anuale în țară de circa 100 de milioane. O să venim și cu o radiografie cu privire la investițiile pe care domeniul telecomunicațiilor sau comunicațiilor electronice în bandă largă îl aduce în țara noastră și rolul pe care l-a avut în gestiunea COVID-19, crizei COVID-19.